Într-o lume care parcă stă pe loc, noi creiem viitorul. Istoria ne-a arătat că cei mai mari pași se fac în perioadele de criză. Acum trebuie să acordăm mai multă atenție lucrurilor care contează cu adevărat. Generației care va schimba lumea. Viitorul nostru este în mâinile lor. Viitorul lor este în mâinile noastre. Academia Studiourile Buftea.